din viața mea. Este o zi binecuvântată pentru noi astăzi și vreau ca să ne găsim plini de pace, de liniște, pentru că Iisus este aici. Amin? Am să vorbesc astăzi de înțelesul tuturor ca să fie o binecuvântare ca și aceste ploi care a adus această înviere pentru toate roadele care sunt pe acest pământ și vreau să vă spun și pentru burian. Spune că burianul se arată că a fost ploaia. Și vreau ca Dumnezeu să ne binecuvânteze, să fim plini de iubire și de dragoste față unul de altul, așa cum ne-a iubit Domnul. Și cu stimă și respect să ne ridicăm în picioare, să dau un cuvânt citire, apoi Dumnezeu ne va binecuvânta. Cine are Sfintele Scripturi, vă rog să deschideți la Isaia, ultimul capitol, la Isaia 66. Este un cuvânt foarte bun spus aici și vreau ca să-l audă toți acești care suntem aici și cei care ne vor asculta. Capitolul 66 cu versetul 2, partea a doua de la urma acestui verset. Isaia 66 cu 2, partea a doua de jos. Iată spre cine îmi voi îndrepta privirile, spre cel ce suferă și are Duhul mâhnit, spre cel ce se teme de cuvântul meu. Luați loc. Amin. Până aici cuvântul Domnului. Dumnezeu iubește pe cel smerit și cu Duhul zdrobit. Amin? Amin. Vă spun de ce. Cineva cândva s-a mândrit și spune că el și toată a treia parte a cerului au fost izgoniți din acel loc sfânt. Acolo unde Dumnezeu cârmuiește. Cei mândri n-au loc în poporul lui Dumnezeu precum și în cer, așa și pe pământ. Ei le știu pe toate, lăsați-mă în pace, n-am nevoie să-mi spuneți. Și multe altele care le spun cei mândri. Cei smeriți, mergeam astăzi cu mașina spre Balatina încoace și mă uitam la toate lanurile de grâu smeriții, plini de roade, de boabe. Slăvit să fie Domnul, că grânarele ne învață. Și astăzi, după cum fratele a dat citire acestei poezii, vreau că cei care încă nu cunosc cât de gustos este masa Domnului, această poezie care Dumnezeu l-a inspirat pe fratele să dea și o citea, mă uitam la Duhul lui că lacrimile curgeau venind în ochi, el dovedea cumva să clipească ca să dovedească să dea acel mesaj care Dumnezeu vorbea din hrana pregătită pentru noi astăzi aici, precum și în Vechiul Testament. Cine nu cunoaște pe deplin această frământare, să se apropie de fratele, să ia această poezie, să o scrie acasă, să o citească, și să ducă numai acest mesaj mai departe la întreaga lume, dacă nu pricepi Vechiul Testament. Vreau ca acest cuvânt care astăzi Dumnezeu va inspira prin puterea Duhului cel Sfânt să ne dea un mesaj de înțeles, căci El este aici cu noi și vrea să facem ceea ce a făcut și El. Amin? Amin. Să ne jertfim, să iubim, să iertăm. Aceasta este binecuvântarea și este un lucru foarte ușor. Mulți le implică pe Dumnezeu că El este foarte strict, nu mai este cu bita și nu mai ai făcut ceva. Nu. Dumnezeu sfințește, adică învață, pentru că El este învățătorul. Dumnezeu iubește, pentru că El este iubitorul. Și Dumnezeu este tătorul. Și astăzi vreau ca să vedem ce a văzut în Vechiul Testament acest numit Ieremia, care spune că el refuza ceva și sunt mulți astăzi care refuză. Uitați-vă ce spune la Ieremia, acest capitolul 1, trecem de la Isaia la Ieremia, la capitolul 1 și spune la acest cuvânt, capitolul 1 cu versetul 11 și 12, voi da cuvântul în citire pentru ca să vedeți ce minunat Dumnezeu se aduce la îndeplinire ceea ce El spune. Și spune la 11 versetul, spune și cuvântul Domnului mi-a vorbit astfel. Ce vezi, Ieremie? I-am răspuns, văd un vegheator. Și Domnul mi-a zis, bine ai văzut, căci eu veghez asupra cuvântului meu ca să-l împlinesc. Amin? Amin. Slăvit să fie Domnul. Vreau să vă dau o istorioară care pe mulți aduce la Dumnezeu din pricina multor mărturii. Ce s-a întâmplat cu viața eluia, celuia, a mea. Și vreau să spun că când este timpul să duce un mesaj din partea Domnului, este în dreptul tău și al tău să-l duci tu, nu eu. Vă dau pildă de ce. Dacă ar fi nevoie de o transplant a unui mădular din nutru omului și cineva îl donează pentru că s-a întâmplat de la un incident,
de o avarie, în timp de vreo câteva ceasuri zboară avionul dintr-un capăt de pământ și l aduce aici pe acest pământ numai ca omul să trăiască. Vă dați seama? Dacă este nevoie ca omul acesta să dea $4.000 care vine să iei toată casa, el și familia lui să fie vândută ca rob, cineva din alt capăt de pământ îi trimite prin banc ceva de salvare. Un mesaj, niște bani. Numai ca să salveze să nu iei el casa și tot averea lui. Din pricina că a luat un credit. Dacă acest Dumnezeu îți dă ție un mesaj, ca tu să-l duci acolo unde este curvie, minciună, ură, ceartă, lepădare, spune cuvântul aici, ce ai auzit, Ieremie, că tu ești un veghetor și să aduci cuvântul tău la îndeplinire. Cum vă gândiți? Acest Dumnezeu nu-și va aduce cuvântul lui la îndeplinire prin mine, prin tine? El îl va aduce dacă te leși numai cercetat. Că cel din vecinătatea ta, vecinul tău, are nevoie de o inimă nouă. Are nevoie de un frigider plin cu toate necesitățile pentru ca să-și hrănească familia. Dar el trebuie să vie la cel care scrie acolo. Iisus este răspunsul. Atâta timp cât te frământă întrebările, dar nu înțelegi că în întrebare este ascuns răspunsul. În însuși întrebare se găsește răspunsul. Nu ar fi răspunsul, nu ar fi întrebare. Nu ar fi tatăl, nu ar fi fiul dacă nu ar fi tatăl. Nu va fi Vechiul Testament dacă nu va fi Noul Testament dacă nu este Vechiul. Dumnezeu așa le-a îngăduit pe toate sub controlul lui, că noi trebuie să ne lăsăm cercetați de el. Lucrați. Atâta timp cât se dă lutul lucrat de olar, devii cineva. Atâta timp cât îți dai lucrat de Dumnezeu, tu devii cineva în biserica lui Dumnezeu. Amin? Amin. Așa că acest cuvânt care vă l-am dat astăzi ca și o pildă, dar chiar și cu o lucrare care Dumnezeu a spus că eu sunt un veghetor care veghez. Și vreau să vă spun pentru că lucrez cu niște oameni care duc afaceri foarte mari pe pământ, oameni bogați, ei au un singur lucru când răspund, când întreabă cineva. Spun, băi, dar cum ai devenit bogat? Erai sărac, lucrai la un restaurant acolo, spalai vasele. Vreo 20 de ani, unul ce știm că spalai vasele, nu ești un miliardar. Și cu un singur cuvânt pe mine m-am îndreptat. Care? Observă. Și am început a observa. Observă, adică fii atent. Veghează. Când am văzut că acest observ pe mine mă ajută, că eu început am observat de toate lucrurile. Cu cine să mă leg, cum să mă leg, am observat când să tac, când să vorbesc, când să mă duc, când să nu mă duc. Am văzut că Dumnezeu este asupra mea și mi-a dat mie acest cuvântul a observa. Și eu am observat întâi în dreptul meu, pe urmă observam și la ceilalți. Cine primea observațiile mele, era cu mine, devenea ca mine. Cine se răzbunea, eram ca unul din mine care nu putem observa înainte. Dumnezeu spune că este un veghetor care ne învață pe noi să fim observatori. Pentru întâi bârna din trateu, că nu poți scoți de la altcineva, când tu nu vezi. Plângi, ce doare, stai mă să-mi scot pe a meu, apoi te aduci pe tine. A deveni un om al lui Dumnezeu trebuie bine să poți observa ce la ce te-a chemat pe tine personal Domnul Iisus. Amin? Amin. Voi vorbi astăzi despre pilda semănătorul care a venit să samine pe trei pământ. De multe ori s-au auzit predici, predici samaritean, predici pe la casă de rugăciuni, preoții, păstorii, vorbesc despre aceasta că a ieșit semănătorul samine. Păi mulți nu înțeleg ce înseamnă pe marginea de drum. Între spini, pe stâncă. Păi a ieșit și a sămănat, a zburit niște gânduri. Și nu dau seama că el poate să fie un pământ lângă drum, el poate să fie un spin, el poate să fie un munte. Numai să nu fie un pământ roditor care aduce 30, 60, 100 de iertări, din păcări, de iubire. Aceste lucruri prin care nu se vorbesc deschis, și cum am spus, nici la o școală mediu și la alte licee nu te învață cum să fac bani. Cum să lucrezi. Dar cum să fac, nu se spune. La multe cazuri de rugăciuni și de la biserici se vorbește că da, vei ajunge în Împărația lui Dumnezeu. Dar cum? Nu se spune. Păi să vorbește așa. Și până ajunge acolo de mănâncă sfinții. Așa o vorbește în lume. Până ajungi să devii cineva, te mănâncă șeful. Te duci până la aceea că te
stoarge din toată vlaga și că vrei să mai ai ajuns la pensie și n-am nevoie de asta. Și nu îl învață cum trebuie copilul să știe să-și câștige pâinea toate zilele. De ce? Pentru că mulți nu cunosc că semănătorul a ieșit să samine. Și dacă am să întorc aici cuvântul tot la Ieremia, la capitolul 9, vreau ca să fiți atenți pentru că este un cuvânt foarte binecuvântat. Capitolul 9 și versetul 23 spune așa: așa vorbește Domnul, înțeleptul, sfântul, pocăitul, bogatul, numiți cum vreți. Așa vorbește Domnul, înțeleptul să nu se laude cu înțelepciunea lui, cel tare să nu se laude cu tăria lui, bogatul să nu se laude cu bogăția lui, ci cel ce se laudă să se laude că are pricepere, fiți atenți, și că mă cunoaște și știu că eu sunt Domnul care fac ce? Milă, judecată și dreptate pe pământ. Știți atent ce spune și la sfârșitul acestui verset. Căci în acesta găsesc plăcere eu, zice Domnul. Dacă mi-am pus întrebarea după ce acest verset, Iura, în ce găsește Dumnezeu plăcerea? Și așa îmi dă răspuns Domnul: judecata, dreptatea pe pământ. Judecata și dreptate pe pământ este cea mai mare administrare, ori cea mai mare justiție care Dumnezeu a îngăduit-o pe pământ. Și dacă te poți singur pe tine mustra, ești mai ceva decât un voievod, oare un om puternic, pentru că te poți mustra pe tine însuși. Dacă ai spus că de azi înainte nu mai fac, nu mă duc, nu mai zic, te poți înstăpâni pe tine, cum ai stăpâni un cal, punându-ți dabala în gură, atunci tu ești un om foarte biruitor. Atunci vei putea observa lucrurile cum sunt în jurul tău. Vei vedea lucrurile care spune Dumnezeu că le-am pregătit ca pentru cei toți iubiți de mine să lucreze toate lucrurile împreună spre binele lor. De ce? Pentru că ei l-au primit pe Fiul și dacă l-am dat pe Fiul lui Iisus Hristos, n-am să le dau un dar. Și toate lucrurile de pe jur. Mulți au ticat în foarte multe lucruri săbuite în lumea aceasta că nu privesc la cer ca o preoție aleasă un popor sfânt, ci să uit numai la pământ. Au devenit ca baba care a venit la templu cu gheb în spate și avea numai fața la pământ. Și după aceea Domnul Hristos, în timpul sabatului, care spune: mă, nu-i, în ziua sabatului nu se face așa lucruri. Este zi de lucru. Acum este sabatul. Și Domnul Hristos spune că și ea, fiica lui Avram, are nevoie să vadă cerul. A pus mâna pe acest gheb și spune că ghebul ei de sarcini grele pământești s-a ridicat și a văzut cerul, din necurge binecuvântarea. Astăzi, dacă ai ghebul pământului numai, Doamne, tot ce am eu îți le credințez ție. Amin. Și dă-mi voie mie să ridic, Doamne, prin vindicarea ta duhovnicească, ghebul meu din spate să nu mai fibă. Eu nu pot să iubesc copiii mai mult decât pe tine, să iubesc soțul mai mult decât pe tine, să iubesc banii și pământul și lucrurile care sunt pământești mai mult decât pe tine. Și asta este idolatrie. Eu îl iubesc numai pe Domnul Iisus Hristos pentru că El a fost Mântuitorul pe cruce pentru mine. Amin? Amin. Și numai Evanghelia îmi duce mie. Nici o altă rădăcire de învățătură, nici o altă scurge, nici o altă fel de numit de partid nu dă mântuire în afară decât Iisus Hristos. Amin? Amin. El este cel binecuvântat pentru mine și pentru tine, iubit frate și soră, și cel care ne va asculta. Vreau să vă spun că a lupta în luptă cu Iisus Hristos este cea mai ușurică luptă pe acest pământ. Dar vei fi ispitit cum a fost ispitit și El. Dar să știi că dacă l-ai primit pe Iisus în inimă, tu ești mai mult decât biruitor. De ce? Că cel care este în inima ta e mai puternic decât toți Dumnezeii, toți înțelepții, cum a vorbit și frate. Nu este mai mare înțelepciune decât acela care vine de sus, care a creat toate lucrurile și care spune Dumnezeu Tatăl că El pe Iisus Hristos l-a dat ca înțelepciune, sfințenie și răscumpărare. Eu sunt răscumpărat din pricina lui Iisus Hristos. Amin. Să nu fost ultima jertfă, ultimul mel adus ca jertfă pe crucea Golgotei, eram cel care a fost. Născut din păcat, prin păcat și eram păcătos ca întreaga lume. Dar lumea este adusă la sfințenie, la Iisus Hristos, numai prin tine și prin mine. Dumnezeu ne îngăduie, dacă ne-a ales o preoție, un popor sfânt ales pentru dânsul, un popor adevărat, născut din adevărat, pentru adevăr, să mergem să ducem adevărul. Amin? Amin. Oamenii nu cunosc adevărul din pricina că iubesc minciuna.
Și noi știm că spune la capitolul 8 la Ioan, tatăl vostru este diavolul, pentru că el de la început ce a fost? Ucigaș și mincinos. Orice tată, orice mamă dorește ca copiii lui ce să fie cum? Un viitor, ascultător, supuși și să dea la sfârșit roadă. Amin? Amin? Dumnezeu Tată asemenea o cere din mine. Și vă spun că roada lui, care vine de aici, este foarte gustoasă, este foarte bună. Nu mai trebuie să avem și uleiul, și pâinea, și sarea. Amin? Amin. Vreau ca astăzi să fim atenți la ceea ce am promis, că voi da citire cuvântului, pentru că acest cuvânt de multe ori nu rămâne în unii din pricina că ei nu cunosc lucrarea lui Dumnezeu. Și uitați-vă ce spune aici, la acest capitol. Hai să deschidem despre de ce se întâmplă aceasta. La capitolul 5 de la Evanghelia lui Ioan se spune ceva despre de ce se întâmplă mulți numiți creștini, dar mulți pretind pe întreg pământ că sunt creștini. Și uitați-vă ce spune aici. 5, Evanghelia lui Ioan, capitolul 5. De la versetul 37 în jos spune așa. Și Tatăl care m-a trimis a mărturisit. El însuși despre mine. Voi nu i-ați auzit niciodată glasul, fiți atenți. Nu i-ați văzut deloc fața. Și fiți atenți ce trece aici. Fiți atenți aici, vegheatori, observatori. Și cuvântul lui nu rămâne în voi pentru că nu credeți în acela pe care l-a trimis El. A crede și a ști sunt două lucruri indiferente. Omul care crede merge și la ceea ce nu știe. Păi cred că cu mine este Cel care m-a trimis. Fiți atenți ce prin spune Domnul Hristos, spune și că a spus la ucenici, mergeți pe drumul cu tare, veți găsi acolo o măgăriță, va avea un măgăruș. Dacă va pune stăpânul întrebarea, spuneți că învățătorul dorește și vă va da. Ei ce au știut? Măgărușul și măgărița? Nu. Ei au crezut la ceea ce le-a spus că mergeți. Amin? Amin. A doua pildă, mergeți că va de acolo cineva care va duce un ucior cu apă, îl veți vedea și vă întreba unde este locul ca să facem cina cu învățătorul. A mers, a văzut. Prin credință este tot cu putință cei care cred. Dar cel care știe începe a pune calcule. Păi ia să văd eu. Stai, ce-mi spuneți voi mie, să mă aduc să văd între. Că eu după ce văd, cred. E imposibil. Toma necredincios. Încă nu pun degetul acolo în coastă și nu pipui rănile de la mână și la picioare, nici de cum nu merg. Vreau să vă spun că sunt oameni pe pământ care absolut deloc n-au nevoie să știu. Ei au nevoie numai să cred. Că dacă cred, totul este cu putință cel care ce? Are nu știință, credință. Amin. Și fără credință este cu neputință să primești ceva, spune la evrei, de la Dumnezeu. Măi, dacă n-ai crezi, nu crezi, nici un șef nu te e. Nici unul te însarcină să mergi încolo. Măi, ești un om de nimic, pentru că tu nu crezi. Dacă crezi, Dumnezeu binecuvintează chiar și între ceea ce tu nu cunoști. Uitați-vă ce spune cuvântul aici mai departe despre cuvânt. Cercetați Scripturile pentru că socotiți că în ele aveți viața veșnică. Dar tocmai aceste Scripturi, ieri și azi și veci care stau în fața mea, ele vorbesc despre mine, despre credința în Iisus Hristos. Și voi nu veniți la mine ca să aveți viață. Oamenii nu vin la Iisus Hristos, ei se duc la religie. Eu sunt protivnicul tuturor religiilor și le anunț astăzi și până voi muri, până voi pleca la Domnul, că eu sunt protivnicul tuturor religiilor. Și dacă cineva spune că eu am religia mea, rămâi cu ea. Eu am credința în Iisus Hristos. Amin? Amin. Eu am viață în Iisus Hristos. Și spune cuvântul mai departe. Eu nu îmi după slava care vine de la oameni. Nu îmblați după slava care vine de la oameni. Nu îmblați după banii care vin de la oameni. Ce ai făcut cu mâna ta? Vrednic este lucrătorul să primească de ce? Din munca lui. Și spune cuvântul mai departe. Dar știu că n-aveți în voi dragoste de Dumnezeu. Adică credință de Dumnezeu. Aici spune la cei credincioși. Nu spune cei care stă undeva acolo. N-ar veni cu credință. El vorbește mie acum ea. Și spune cuvântul mai departe. Eu am venit în numele Tatălui meu. Și voi nu m-ați primit. Dacă ar veni un altul în numele lui însuși, pe ce o despre mine? Cum puteți voi crede? Care îmblați după slava care vă dă alți oameni altora.
Și nu căutați slava care vine de la singurul Dumnezeu. Și spune la încheiere aici, să nu credeți că vă voi învinui înaintea Tatălui. Este cine să vă învinuiască, adică legea, Moisei, în care v-ați pus nădejdea. Căci dacă ați crede pe Moise, m-ați crede și pe mine, pentru că el a scris despre mine. Dar dacă nu credeți cele scrise de el, cum veți crede cuvintele mele? Vechiul Testament este legea adusă de Dumnezeu pe pământ prin Moise. Și spune Domnul Hristos că eu n-am venit să încalc legea și prorociile, ci am venit ce să fac? Să o îndeplinesc, adică ce am citit la Ieremia. Vegheatorul care veghează ca cuvântul lui să fie îndeplinit. Eu când m-am predicat așa cuvânt aici și am spus că nu vei avea toate lucrurile care le ai astăzi dacă tu n-ai disciplină. Dacă ești disciplinat, adică o rânduit, în fiecare dimineață mă scol la ora cu tare, fac cu tare, cu tare, cu tare, seara am ce spune, Doamne, îți mulțumesc că ai lucrat. Mi-ai adus de ceea ce n-am avut, ai îndeplinit de ceea ce n-am putut și toate lucrurile ai făcut ca să lucrez spre binele meu. Am ce mulțumim lui Dumnezeu. Dar dacă m-am sculat dimineața, când soarele se ridică și toate plantele se încălzesc și mai adorm, atunci nu se vede revărsarea de ploaia târzie peste tine. Ploaia târzie lui Dumnezeu spune că dacă vrei să o vezi, este dimineața tare să te scoli să mergi prin rouă. Roua rugăciunii. Și dacă nu cunoști roua rugăciunii, cum de? De 3, de 4 ori roada acolo unde spune că Dumnezeu binecuvântează pământurile, unde ploi nu-s. 4 roade să strigă pe pământ unde nu sunt ploi. Vă dați seama? Numai din pricina că în fiecare dimineață este rouă. Doamne binecuvântează cu rouă duhovnicească și casă de rugăciune a satului Balatin. Amin? Amin. Vreau să vă spun că pilda care voi citi-o de la Luca aici, pentru că timpul ne spune că este prea scurt, voi apăsa pe locurile care trebuie să le auziți, nu mai să le ascultați. Această pildă o cunoașteți cu toții, dar vreau să o spun pentru cei care nu știu încă. Ce înseamnă ca să cunoști pe cel care este sămănătorul? A cunoaște sămănătorul și a cunoaște sămânța sunt două lucruri diferite. Amin? Amin. Uitați-vă ce spune aici. La capitolul 8 de la Evanghelia lui Luca, deschideți la versetul 4, în jos, pilda sămănătorului, unde Domnul Hristos vorbește ceva aici foarte puternic, unde spune că propovăduiește Evanghelia. Nu propovăduiește o altă învățătură. A unuia partidul are altă învățătură. Și spune că a ieșit să predice, să propovăduiască Evanghelia, vestea bună. Și uitați-vă și să începem în acest verset aici, spune, când s-a strâns o gloată mare și a venit la el noroadele, din diferite cetăți, Iisus a spus pilda aceasta. Semănătorul a ieșit să-și samene sămânța. Semănătorul are numai sămânța lui. A ieșit să samene sămânța, nu semințele cuiva. Pe când sămăna el, o parte din sămânță a căzut lângă drum, fiți atenți, lângă, nu pe, alții spun că pe drum, lângă, soartă chinuită și de lângă drum de viață. A fost călcată în picioare, păi, gunoi societății. Stă să primească leafa cu săptămânile, să duci la primit pensia acolo niște rânduri că nu dai de cap. Sau ce e aici? Da, să spune. Au fost călcați în picioare și au mâncat-o păsările cerului. Spuneți-le păsările cerului că dacă ramurile tale din sămânța din muștar vor crește, vor veni cine? Păsările cerului și se vor pune pe cine? Pe crengile copacului tău. O altă parte a căzut pe stâncă și cum a răsărit, s-a uscat pentru că nu avea vlagă. Nu observa. Să stea pe stâncă undeva acolo, poate tata, mama au lucrat, au muncit. Eu la gata tăt am venit. Nici nu văd. S-a început a dărâma. Ușurile nu așa se închid cum se închide pe altă cu viu. Blidul spală așa cum era mămica. Mai în scurt,
Pe stâncă, tătă-i bine, s-a uzat. N-aveau vlagă. O altă parte a căzut în mijlocul spinilor. Spinii au crescut împreună cu ea și au necat-o. Așa de mulți prieteni am crescut în copilul străzi. Cum creșteau așa din stradă, așa creșteam și eu. Iu, chichea, și eu la fel ca dânsul. Unde ei, acolo și eu, nu mai observam care e negru, care e alb, care e bun, care e nebun. Nu, așa. Spini. Am dat pilda acasă la masă, zic că am fost la cules măcieș și din inveghere am băgat mâna mai la fundul, mai înăuntru copășelul ca să iau un măcieș de acolo. Când să trag mâna înapoi, hop, hop, câțiva spini m-au mușcat. Sunt spini. Sunt salcâini. Nu copac, câini. Salcâini. Și mulți se duc între salcâini. Așa le place. Măcieș îi bate loc, e roșu, ești de oprit. Băi, dă-o țigară. Și-și faci asta. Ia chileau. Nu-și dau seama că acolo sunt consecințele care pe urmă tu, spuneți cuvântul, înnecat. Și ei. Eu am fost între dânși. Eu vorbesc cu îndrăzneală pentru că știu unde am fost. Nu spun din felul că, da, o căiți și așa pe la cazul rugăciuni și sfinții pe la ortodox pe acolo mărgori pe neava, vorbesc și disfeava despre Dumnezeul lor. Eu vorbesc despre câini. Și afară sunt câini vrăjitori și cine? Și toți închinători la vodcă. La curvii, la minciună, la ură, la mărășuni. Acolo sunt câinii. O altă parte a căzut pe pământ bun, pământul bun, a crescut, a făcut rod însutit. Fiți atenți, a căzut într-un colectiv bun, a făcut și el ce fac ceilalți, a duplicat, măi nu știu, măi sunt prost, păi fă ca mine, fă ca dânșă, vei deveni, vei avea ca dânșă, o face pe hâtrul. Știu tătul, n-am nevoie, și la ora 4 seara ghiorul, mi-am mâncat, n-am nimic. E simplu. O vorbesc deschis pentru că aceasta este viața și noi trebuie să o cunoaștem. Dar dacă nu cunoști, nu te-ai crescut de acasă, din familia de părinți ce de acasă, păi uite la ceilalți care sunt. Uite la un frate binecuvântat de Domnul, că la ce oară să scoală el dimineața, la ce oară să culcă. Și că el noaptea doarme și ziua lucrează, dar tu în aminte. Ziua dorm până la și noaptea ies la vânare. Cu câinii. Poate cuiva nu-i place cuvântul câinii. Dar vreau să vă spun și pilda cu câinii. Tatăl meu ceresc că are și el câini. Și noaptea își dă drumul de la Hănțuc. Pe la discoteci, pe la baruri, pe acolo prin fetele. La ora cu tare au câte 16 ani și el îngrunz acasă. Și câinii tatălui meu vine și pe cine trebuie, hai. Spini, n-au vlagă, becuri uzate, n-au lumina lui Hristos întrânși. Dar dacă vrei să fii binecuvântat, iubit frate și sore, ascultător care ești aici, și nu l-ai primit pe Iisus Hristos în inima ta, lumina, trebuie să faci un pas. El este răspunsul. Aici spune că însutit, când a căzut pe un pământ bun, a crescut și a făcut rod. A făcut iertare, pace, liniște, bucurie. Pot totul în Hristos care mă întărește. Merg, nu mergeți voi, mă duc eu. Nu aveți voi, am eu. Nu faceți voi, eu fac. De ce? Pentru că cel care e în mine mă ajută să fac toate. Și eu am să fiu un cărbune asupra capului tuturor cei care spun că n-am, nu știu, nu mă duc. Și ce ei chicămreajă. Chicămreajă celor care spune că îi dărâmă, fărâmă și prăpădește. Merg la cei care le spune așa, du-te, adă, pune, fă. Seara ești liber. Dar pălea salariul. Tu ce? Așteaptă la sfârșitul lunii. Păi da, păi, de astăzi mănânci. Dar du-te, adă, pune, fă. Asta este legământul celor care nu trebuie să fie lângă Iisus Hristos capul. Și vrea să întind mâna la roșcovine. Nu dă voie, sunt prețuri. Sunt prețuri. Stau acolo unde m-am angajat ca porc, unde sunt porcii, că din seara aștept tot. Și îmi iurie, vreau și eu. Dau să din mâna, au prețuri.
Stăpânul ține totul sub control. A unui numit bar. Oricum eu citesc înapoi, rab. Și mulți nu cunosc lucrurile de unde vin. Aceste numite spini. Dar cu pocăiții, grezi deschis pentru că vă iubesc cum vă iubește Domnul Iisus. Spune așa mai departe. După ce a spus aceste lucrări, Iisus a strigat. Cine are urechi de auzit, să audă. Nu să știe, să asculte. Ia mea copilă să ascult pe tatăl și spune acolo. Auzi, mă, ce-ți vorbește tatăl? Da, fă. Dacă ai spus că ascultă, el, clic, că așa ne-o, așa mai. Am ușor, faci. Și vine după aceea, spune că unii se frica, vine și pedeapsa. Și o chem. Știe că dacă, da. Meriți, da. Da? Recunoaște că știam, înseamnă că trebuie să-ți iei salariul. Salariul. Și o primește, pentru că trebuie să o primească. Că dacă nu primește salariul, eu e mață și n-are ce mânca. El trebuie să o primească, pentru că prin aceasta Dumnezeu îi dă lui înțelepciune. Și aduce însutit. Ucenicii lui l-au întrebat. Ce înțeles are pilda aceasta? Uitați-vă, stă lângă Sfântul, trimis de Dumnezeu pe pământ, înviază morții, pe toți latrii de pe copac îi coboară jos, merge la cei mai mari preoți în casele lor. Ucenicii la urmă nu înțeleg. Merg 3 ani de zile cu el. Sunt 30 de ani de pocăiți în adunare și nu înțeleg pilda semănătorului. Uzați, uscați, printre spini, la mormântări, la pomeni, la nunți, la cumătrii, iuhaha și chichachea o fac și eu pentru că răi și mai spun dintre sfinți. Ești negru și eu negru. Ei alb, eu alb. Așa, nu trebuie să stric relațiile. Dacă nu iubești pe Domnul Dumnezeul tău din toată inima ta, cu tot cugetul tău, ești blăstămat. Dacă iubești mai mult lumea și lucrurile din lume, nu ești plăcut lui Dumnezeu. Te faci vrăjmaș cu El. Vă spun de ce. S-a terminat cu mătria, nunta, știgul, chiuitul și merg acasă. Și dimineața la aceeași oară, care trebuie să facă același lucru în fiecare zi, deschid frigiderul. Și el mi vorbește. Ce stăpâne? Zic că am venit către... Păi, numai cel ce dă are. Mi-ai dat atenție? Cu ce? Păi cu niște bucate, cu niște ceva în mine. Mi-ai deschis mie gura, da? Păi trebuie să-mi pui ceva aici ca să vii să te hrănesc. Un frigider poate să-ți vorbească ție. Ai măs te-ai cheltuit cu timpul, cu sănătatea și mai departe. În lume! Te-ai făcut vrăjmaș cu frigiderul. N-ai ce mânca dimineața. N-am ce mânca dimineața. Am și am luat bani în credit de la banca să mă duc să pun pentru că mai am la mătrie. Eu n-am cuvinte să spun așa cuvinte. Am luat credit pentru că au fost 40 de perechi și eu trebuia să pun copus la mine. M-au ales din Ninaș. Zic Ninaș. Să dau și Ninaș. Ninaș. Cineva nu înțelege lexiconul cuvintelor de la trădășinile astea drășești pe pământ. Și stric relații între oameni. Tinerii numai s-au luat, gata. Cât au fost banii de la... După aceea nu știu cum să puși. Hai, la lucru negru. Pic tare. Nu vin la masa Domnului la luat și ulei și sare. Ca Dumnezeu prin vis le spune că măi, am pentru tine un plan pregătit ca tu să mergi, să câștigi. Pentru mine. Pentru mine suflete și am să-i hrănesc, am să-ți dau ție în mană ca din cer cum curge. Nu. Așa. Papul, culcat, dorm și mâine dimineața repet aceleși lucruri. Le-am spus la mulți, dacă vrei să vezi și vei avea la 2013, la sfârșitul anului. Dacă vrei să vezi ce ai să ai la 2013, la sfârșitul anului, fă fix aceleși lucruri cum le-ai făcut în 2012. Egal, aceleși. Dar dacă vrei radical ceva să se mulțească, să crească, fie înțelepciune, fie bogăție, fie alte lucruri, nu fă ce ai făcut în 2012. Mai pun vreo 4-5 bile. Dacă te culcai în 2012, la ora cutare, am să te culci la ora cutare. Dacă te sculai la ora cutare în 2012, scoate la ora 6, 5. Să mulțește ceva. În timp. În atenție. În veghere. Dar dacă nu, faci aceleași lucruri. Doamne, am cerut postez, frate, și postez, și mă rog, Dumnezeu mi-a ascultă rugăciunea. Dar când te culci? La ora. Dacă îți scoli, e așa că te rog.
ca toată lumea, uite peste gard la vecin. Nici o problemă. Iar când vecinul a venit la tine peste gard, zic, măi, în Ana de căruțe, am oară în Zaporozhye. Anul ăsta au avut Zaporozhye, că mă dăm gata, au apărut și acolo, acum așa. Ce fac ei? Se scoală dimineața. Se scoală dimineața. Mări prin rouă, genunchii plecați. Nu la sapă, ce lângă pat. Se roagă și că, Doamne, eu cred că poate la jumătate de zi am să leșin de căldura care este, dar Tu să mă ajuți. Și Dumnezeu mă ajută. Amin. Pentru că el întâi a fost în roua rugăciunii și Dumnezeu lucrează însutit atunci. Ei nu înțelegeau pildele de atunci de semănător. Și astăzi mulți azi nu le înțeleg. Și sunt multe și sute de mii numiți creștini care merg la biserică, preotul învață, la casele rugăciunii păstorii spun aceste lucruri, nu le pricep. Așa că, iubiți frați și surori, eu cred că lucrările care se petrec în casele de rugăciuni trebuie să fie bine înțelese. Și pilda care spune aici, ucenicii l-au întrebat, ce înțeles are pilda aceasta? Cred că data viitoare, când ne vom întâlni în aceeași casă, în același loc unde Dumnezeu îi binecuvântează, am să dau explicații ce înseamnă aceste pilduri mai apasat, ca să vedeți cine ești tu cu mine în această pildă. Și Dumnezeu își va revărsa binecuvântarea peste fiecare din noi, peste casele voastre, peste viitorul vieții tale, dacă tu vii la Iisus Hristos. Amin? Amin. Iisus este calea, adevăr și viață. Dacă vii la cale, adevăr și viață, tu ai viitor. Nu? Am spus ce? Uscat, naoblagă, spini, câini. Fără niciun fel de exagerări ori supărări. Le spunem așa cum sunt. Creștinul a fost, este și va fi cine? Primul dintre cei născuți pe acest pământ. Amin? Amin. Ne sculăm picioare și ne rugăm Domnului.